30. Stânga 4 cu atenție în 20. Dreapta 3 plin scurt interior 50. 50, dreapta 3 cu atenție interior 100. 3 cu atenție interior 100 șerpuit la capăt. Vârf de pantă dreapta 5 interior de 2 ori. 75. 75 șerpuit, vine capcana, stânga 6 cu frână, plus vârf de pantă în 10, stânga 2 închide 1 plin interior. Stânga 6 cu frână, vârf de pantă în 10, stânga 2 închide 1 plin interior. 30. Dreapta 4. 50. Dreapta 6, stânga 5, vine capcana în 20, dreapta 3 cu atenție, închide interior, nu tăia. Dreapta 5, stânga 5, capcană în 20, dreapta 3 cu atenție, nu tăia. Dreapta 5, 30 pe mult nisip, stânga 4, închide 2, plin, interior, interior, în 20 de 2 ori. 100. 100 la capăt, dreapta 4 pe bile, 10 închide 3 interior. Dreapta 4 pe bile, în 10 închide 3 interior. 100 șerpuit. La capăt, stânga 3 plin scurt interior pe bile. La capăt, stânga 3 plin scurt interior pe bile. 3 plin. Bun. 75 șerpuit, dreapta 5. 75 vine capcana. Bile legat de dreapta 3 cu atenție scurtă, stânga 2 interior. Dreapta 5. 150. La capăt, dreapta 5 lung, închide 4 cu atenție lung interior. 5 lung, închide 4 cu atenție lung interior, în stânga 4 interior. 30, stânga 4 cu atenție, scurt interior. Stânga 4 cu atenție, scurt interior, în dreapta 3, scurt interior, interior cu pod. 3, scurt interior, interior cu pod. În stânga 5 și 10 închide 4. Stânga 5 și 10 închide 4, 50, dreapta 3 plin scurt interior, după bordură în 20. Stânga 4 cu atenție interior. În 200 șerpuit la capăt. Mai tare cu mine, Bogdan, de la capăt, dreapta 4, scurt interior, mascat. Urlu, nu? Da, dreapta 4, scurt interior, mascat. Deloc nu te aud. 100 la capăt. Stânga 4 cu atenție, închide 3, plin interior. 4 cu atenție, închide 3, plin interior. 75, vârf de pantă în 30, capcană. Stânga 4 cu atenție, închide 3, plin interior. În dreapta 4 cu atenție, nu tăia. Închide 3, plin interior. În dreapta 4 cu atenție, nu tăia. În stânga 5, 30, stânga 6 de 2 ori, 75 la capăt. Dreapta 3, plin interior. La capăt, dreapta 3, plin interior. În dreapta 6, interior. 100, intri pe beton, la capăt. Stânga 3, plin interior în 30, dreapta 4 cu atenție interior. Sare, după pod. 3, plin interior, 4 cu atenție. 200 șerpuit, la capăt. Dreapta 3, plin, închide 3, lung interior. Dreapta 3, plin, închide 3, lung interior. 50. 50. Dreapta 3 interior, 30. Dreapta 3 interior, 30. Stânga 3, plin interior, 50. 50, stânga 5, lung, 75. Dreapta 4 cu atenție la semn, plus 50. Dreapta 5 în 20, închide 2, foarte lung interior. Dreapta 5 în 20, închide 2, foarte lung interior. 100 la capăt. Stânga 3 plin, închide foarte lung interior. Stânga 3 plin, închide foarte lung interior. 30. Stânga 3 plin, închide interior. Stânga 3 plin, închide interior. 30. Stânga 5 interior pe 50. 75 la capăt. Stânga 3 scurt interior în dreapta 6. Stânga 3 scurt interior în dreapta 6. Plus vârf de pantă în 20. Dreapta 3 interior. Deschide 5. Închide 4 cu atenție interior. 3 interior, deschide 5, închide 4 cu atenție interior. 150. La capăt. Stânga 4 interior în 30. Stânga 4 cu atenție, închide interior. Stânga 4 interior în 30. Stânga 4 cu atenție, închide interior. 75. Stânga 5 lung interior în 50. Dreapta 3 interior, deschide 4 și închide 3. Lung interior. 30. Stânga 5 lung plus. Stânga 4 cu atenție, închide interior, foarte lung pe buile noi. 4 cu atenție, închide interior, foarte lung pe bile noi. 30. Dreapta 3 cu atenție lung, închide lung interior pe bile. 3 cu atenție, lung, închide lung interior pe bile. 100.
100 la capăt, șicană, dreapta 4 scurt, în stânga 5 interior, plus dreapta 3 plin. Dreapta 4 scurt, în stânga 5 interior, în dreapta 3 plin, în stânga 2 plin interior. Dreapta 3 plin, în stânga 2 plin interior. 100 la capăt. Stânga 5 închide 3 interior și sare, plus dreapta 4. 5 închide 3 interior și sare, plus dreapta 4. Plus stânga 5, scurt interior. Plus dreapta 3, plin, lung interior. Stânga 5, dreapta 3, plin, lung interior. Capcană, stânga 5 interior în 20, dreapta 3 cu atenție interior. Dreapta 3 cu atenție interior, în stânga 2, închide lung interior pe pod. 30, dreapta 3, închide 3 cu atenție lung interior. 3, închide 3 cu atenție lung interior. 50. Stânga 4 interior, 50. Stânga 4 cu atenție interior, nu tăia la bolovan. 4 cu atenție interior, nu tăia bolovan. În 30, dreapta 3 plin, închide lung interior, stai, rămâi, în stânga 3 interior. În dreapta 3, lung interior, stânga 3 interior, în dreapta 3, lung interior. În 20, stânga 2 închide lung interior. Stânga 2 închide lung interior. În dreapta 3 plin lung, închide 3 interior. 100. 100 la capăt, capcană, dreapta 3 plin, închide în gust interior. Capcană, dreapta 3 plin, închide în gust interior. 30. Stânga 4 cu atenție lung interior legat, în stânga 3 plin interior mascat. Plus dreapta 5. În 30, capcană, dreapta 3 cu atenție interior, în 30, stânga 2 plin lung interior. Stânga 2 plin lung interior. 30. Dreapta 4, în stânga 4 interior. În dreapta 3 plin, închide 3 interior. 3 plin, închide 3 interior. 50, șicană, dreapta 4, în stânga 4. Șicană, dreapta 4, în stânga 4, 75. 75 la capăt. Stânga 4 interior, în dreapta 5 lung, capcană, 30, dreapta 2 plin interior. Dreapta 5 lung, în 30, dreapta 2 plin interior. 50. Stânga 2 plin, închide 2 lung interior. Stânga 2 plin, închide 2 lung interior. Dreapta 3 plin, în 10, închide 3 interior. 3 plin, în 10, închide 3 interior.